Vlad Stoicescu, absolvent al Liceului Internațional de Informatică, promoția 2003. Am evoluat în carieră în transporturi timp de 20 de ani. Acum sunt doctorand, urmează să-mi depun lucrarea de sfârșit, lucrarea de dizertație pe domeniul dezvoltării durabile și energiei regenerabile. Am gestionat undeva la un pachet de investiții apropiat de 1 miliard de euro. Adică, practic, la mine în birou era programul strategic de dezvoltare a infrastructurii aeroportoare, extinderea terminalului de la Henry Coandă, toată dezvoltarea de la est. Am ajuns și în etapa de a fi project manager din partea aeroportului pentru racordul de cale ferată, adică trenul de la Henry Coandă e parțial și realizarea mea și mă bucur foarte mult de chestia asta. Toate realizările pe care le avem până la urmă se transformă în sacrificiu. După ce am trecut de la excelență în transporturi, director de strategie la compania de aeroporturi București, acum evoluez în mediul non-guvernamental. Sunt președintele uneia dintre cele mai active ONG-uri pe partea de sustenabilitate în energie. Noi am participat la elaborarea strategiei naționale a hidrogenului ca și combustibil alternativ cu vecinii voștri de la Messer. În momentul de față încep să dezvolt o platformă de trading energetic cu un colaborator de-al meu român, de la Galați. Deci, practic, informatica n-a ieșit niciodată din viața mea. Fac parte dintr-o familie tradițională care țin cu dinții unul de celălalt. Respect asta foarte mult la părinții mei, că au ținut să ne crească și pe mine și pe fratele meu în cele mai bune condiții și asta a necesitat și foarte multe sacrificii. Tatăl meu este acum general de flotilă aeriană în rezervă. El a fost director general al aviației civile în România și o perioadă foarte lungă de timp am fost și eu implicat în sectorul de transport aerian, dar pe componenta economică. El a fost mai mult pe partea administrativă și politică, eu m-am dus pe componenta economică și m-am specializat în strategie în transporturi. Mama a fost directoare la un centru de plasament pentru copii și tata a fost întotdeauna plecat cu business-ul lui, componenta asta de management al unui sector industrial. Aș putea să consider copilăria și în liceu acum, după 20 de ani, adică am ajuns undeva în care pot să-mi amintesc de liceu ca fiind parte din copilărie. Nu am reușit să înțeleg exact cum am devenit șeful clasei, dar am devenit șeful clasei și undeva la sfârșitul celui de-al 3-lea an de studii am primit o diplomă prin care mi se recunoștea efortul de către profesorii mei, mi se recunoștea efortul pentru medierea între profesori și copii. Și am rămas un pic surprins. Nu am mai primit altcineva diploma aia. Și zic că, ia uite-mă, am făcut ceva bine. Da, într-adevăr, am avut niște amintiri plăcute pe tema asta. Să pun degetul pe o singură amintire în liceu, pot să spun că au fost niște excursii frumoase pe care le-am făcut cu colegii și niște grătare frumoase. Eu eram grătaragiu șef, adică de fiecare dată când plecam, grătarul venea la mine, scotea domnul Ali din portbagaj. Eu făceam focul, eu făceam friptura, eu făceam baițul, eu făceam sosul, eu făceam tot. Și atunci pentru noi a rămas chestia asta că eram și un pic mai plinuț, mai rotofei și plăcea și foarte mult să gătesc și foarte mult să mănânc. O amintire plăcută, spre exemplu, era când Dristor Kebab s-a deschis în București. Acolo era singura locație și toată lumea venea din tot Bucureștiul și din alte orașe să mănânce la Dristor. Și pentru că fugeam în timpul orei și aveam scuza asta, că noi de fapt mințeam. Fugeam în timpul orei, ne întrebau profesorii unde ați fost mâini. Și ne spuneam, am stat la kebab, că era coadă mare. Și atunci domnul Sali, cred că e de vină, s-a dus și a dus și aia și-au făcut șaurmerie în școală și gata, uite, acum aveți aici, nu mai plecați nicăieri. Se sună de clopoțel, stai în școală, să știu de tine. Ne-a adus șaurma în școală. E chiar cercetarea mea doctorală, pe asta se bazează. Sunt două regiuni politico-administrative care au exact aceeași abordare în ceea ce privește energia regenerabilă. Una dintre ele este China și cealaltă este Europa. Amândouă vor independență energetică. Independența energetică în vremurile noastre e foarte clar de ce și-ar dori o regiune. Nu neapărat ca să sancționeze o țară, dar ca acea țară să nu mai aibă forță de influență asupra noastră. Și atunci China este în momentul de față cel mai mare investitor în energie regenerabilă. În China nu există cărbune și nu există petrol. Ei importă. Petrolul importau de la ruși și cărbunele din Australia. Și atunci e ca să își găsească o etapă de independență, să-și găsească un prag de independență energetică, au investit foarte mult în tehnologia asta de energie regenerabilă, pe care am început să o cumpărăm și noi tot de la ei. De ce? Pentru că noi practic subvenționăm existența lor, iar ei prin produse foarte ieftine pe care le pun pe piața europeană ne subvenționează sectorul nostru energetic. Dacă n-ar fi ieftine și ne-am produce în România, spre exemplu, nu ar fi la fel de accesibilă această energie regenerabilă.
În momentul de față suntem la un punct de la care nu ne mai putem întoarce, respectiv complexul energetic Oltenia, dacă ne uităm la ei, au investiții în centrale de cogenerare pe gaz. Gazul extragem noi din Marea Neagră, îl amestecăm și în viitorul foarte apropiat o să-l amestecăm cu biometan produs din deșeu de fermă și cu hidrogen curat pe care îl producem prin electroliza apei și atunci o să avem o abundență de resurse care ne permită nouă să existăm fără să ne spună nouă altă nație ce trebuie să facem în sensul ăsta. O explicație foarte complexă. Energia regenerabilă trece peste acest principiu de ecologizare. Depășește cu mult contextul de îmbunătățirea mediului înconjurător, deși și aici are o pondere foarte importantă. În 10 ani o să avem o componentă foarte importantă, respectiv energia nucleară, pe partea taxonomiei verzi. Energia nucleară în momentul de față este mult mai curată decât orice alt fel de energie, implicit solar și fotovoltaic. Produce mai puține emisii de gaze cu efect de seră pe construcție, că la asta ne referim. Trebuie să fim foarte conștienți de faptul că niciodată nu o să dispară hidrocarburile de pe planetă. Acum sunt foarte mulți care spun, domnule, putem să depășim etapa de hidrocarburi. Nu cred. Dacă reușesc prin hidrogen, spre exemplu, să curăț atât de mult componenta aromatică a benzinei, în așa fel încât să pun o benzină curată pe piață, am realizat un scop atât de mediu cât și un scop economic. Și atunci, în viitor, o să avem mai mult din ce avem acum, numai că mult mai eficient. Îmi place ce pot să fac cu banii. Am fost la un interviu și la o afacere recent pe Coasta de Azur. Și cât îmi desfășuram afacerea și se vorbea în urechea mea, mă uitam în larg și erau foarte multe bărci frumoase. Fiind băiat îmi plac jucăriile. Și aici ajungem la barcă, nu? Deci ca să-mi cumpăr o barcă, normal că trebuie să-mi placă și banul. Nu îmi place banul să stea degeaba în bancă? Asta e altă problemă. Perseverență. Nu m-am lăsat. Era în Advocate of the Devil, un film destul de bun, parcă, și sper să nu greșesc, dar tot cu Al Pacino, că sigur el a spus-o. Mă dau afară pe geam, intru pe ușă. Mă dau afară pe ușă, sparg geamul și intru la loc. Deci, cumva eu tot sunt acolo. În familia în care am intrat pe componenta de energie, mă simt mult mai bine pentru că sunt mulți oameni care au întotdeauna ceva nou de învățat și interacționăm pe tema asta și mergem întotdeauna să învățăm împreună. Avem conferințe foarte multe în care ne întâlnim, avem speech-uri, avem paneluri în care interacționăm împreună ca să testăm idei noi. Evoluțiile pe care le-am avut au fost puncte de inflexiune pe care le apreciez întotdeauna și o să le apreciez întotdeauna. Nu am nimic care mă apasă în trecutul meu, ca să zic că au fost șocante, doar am evoluat logic de la una la cealaltă. Să do less. Eu am ajuns la etapa la care pot să do less. Dacă fac mai puține și mai calitative, îmi aduc mai mult. În momentul de față sunt implicat în prea multe proiecte. Îmi trebuie să mă implic într-un proiect care mi-aduce mult mai mult. Politica. Nu am fost născut pentru politică, îmi place să interacționez cu mediul politic, dar până la urmă, fără să fiu complet implicat în politică, nu pot să fiu din grupul lor sau din grupul lor sau din grupul ălora care întotdeauna îmi vizează bunul interes, ca să zic așa. Un moment de cotitură groaznic a fost când n-am reușit să mă concentrez asupra sănătății și am ajuns la 120 de kilograme și atunci, dificil. Și când sănătatea nu ne ajută, atunci ne confruntăm cu probleme reale și în carieră și în familie. Realitatea e că am reușit să mă renasc și să scap de greutate și, practic, în momentul de față mă simt mai tânăr decât am fost vreodată în viață. Mai am energie ca să mai continui încă o dată pe atât până la pensie și să vedem exact și cu ce realizări. Acum sunt undeva la 80, la un 80 confortabil. Nu vă maturizați acum, că n-are niciun sens. Dar când ei simt că ajung la momentul ăla de impas, se uită pe canalul ăsta de YouTube. Și noi am fost mici. În liceu nu ascultam de sfaturile altora. Adică n-are niciun sens să mă uit acum în cameră și să inițiez o conversație cu tinerii, că nu o să asculte de mine. Ba chiar o să zică cine e boșorogul ăsta. Distrați-vă cât puteți acum. Puneți mâna pe carte, luați-vă diplomele ca să nu stați degeaba vara pe la școală. Asta e foarte important. Dar întoarceți-vă în comunitate pentru că aveți de la cine să învățați. Chiar dacă nu e acum momentul. Învață mai mult. Informatică cel puțin. Am avut ocazia să învăț informatică. Școala asta este pentru informatică. Am învățat prea puțin informatică. Din păcate a spus-o Elon Musk. A spus-o când era deștept. Acum nu prea mai
A luat-o razna un pic, e pe arături. Dar a spus-o când era deștept și e o vorbă foarte importantă. Pregătim azi copiii în școli pentru meserii care încă nu s-au inventat. Inteligența artificială are foarte, foarte multe să ne spună. Ca să putem să comunicăm cu inteligența artificială în viitor, trebuie să învățăm astăzi ce să-i spunem. Eu nu am învățat atât de mult cât puteam să învăț și să mă specializez pe partea asta pe componenta digitală. Singurul regret că am pierdut foarte, foarte, foarte mult timp cu probleme superficiale. Fă mai mult. Do more. Punct. Dacă scriu mai mult, nu citește nimeni. Dacă scriu mai puțin, nu se înțelege. Nike are just do it. Eu zic do more. Doamne știu. Brain drain continuă, din păcate, e un subiect pe care nu putem să-l controlăm și nici nu vreau să-l controlez, pentru că sunt mulți copii care, nu numai că se educă, dar găsesc și un scop pentru viața lor în străinătate. Dar în momentul de față trebuie să ne extindem și instituțiile de învățământ ale națiunii noastre trebuie să extindă cu un pic de atenție și spre regiuni. Și în regiuni, în momentul de față, noi nu avem pregătiri profesionale. Agricultura are niște exemple de performanță cu care am interacționat recent într-un studiu național pe care l-am făcut cu 2 companii mari de tot și am rămas plăcut surprins de cât potențial este în agricultura din România. Că e agricultură pentru mâncare, că e agricultură pentru combustibil, că e agricultură pentru management energetic, că există și posibilitatea asta să refolosim terenurile agricole pentru producție energetică. Noi trebuie să ne specializăm oameni. Continuați să faceți ce faceți. Continuați să faceți ce am făcut și noi, cu stângăcie, copiii fiți puerili, dar puneți o cărămidă acolo unde ați fost.